de față cu noi, Doamne. 2, 3 și... Fii de față cu noi, Doamne, la Tău cuvânt părtașă-ne. Vorbești, Doamne, noi ascultăm, ca semn ai Tăi, atenți suntem. Înalță-ne sus inimile, griji lumești nu le tulbure. Puterea-ți hrănește și cu a vieții pâine. Cuvintele Tale sfinte, din nou putere-ne, ca-n credință să ne întărim și credincioși să ne servim. Mai neplin duhnic arată și-mi face voia nevață. Conducă-ne-a ta grație spre a ta împărăție. Să fim atenți la rugăciune, fratele Genuțu. Tatălul care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în ceruri, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă în fiecare zi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum iertăm și noi greșiților noștri. Și nu ne lăsa, Tată Jehova, să cădem în ispită și ne izbăvește de cel rău. Căci a Ta este împărăția, puterea, slava, acum și în veci vecilor. Amin. Se poate începe, da? Vă rugăm liniște. O să încep prima dată cu un anunț. Ca telefoanele, dacă știți să le dați pe silențios, ar fi indicat, ca să nu deranjeze chiar când se dă un răspuns important sau are loc o întrebare interesantă sau să ascultăm răspunsul unui frate sau a unei surori și să putem să auzim cu toții. Dragii mei, cu două versete din Sfânta Scriptură vreau să vă salut astăzi, fiindcă ați făcut acest efort deosebit și ați putut să fiți prezenți aici. Iată așadar ce spune la Psalm 118, cu 24 până la 26. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul. Să ne bucurăm și să ne veselim în ea. Doamne ajută, Doamne dă izbândă. Binecuvântat să fie Cel ce vine în numele Domnului, vă binecuvântăm,
din casa Domnului. Și de asemenea, încă un verset frumos, de la 1 Tesaloniceni 2:17, unde spune: noi, fraților, după ce am fost despărțiți câteva vreme de voi cu fața, dar nu cu inima, am avut cu atât mai mult dorința să vă vedem. Așadar, mulțumim lui Jehova pentru ajutorul care ni l-a dat să fim prezenți astăzi aici. Dumnezeu să ne ajute să ne binecuvânteze și de asemenea să binecuvânteze și pe cei care din diverse motive nu au putut fi prezenți astăzi aici. Fac de cunoscut în primul rând programul care va decurge astăzi. Deci cântarea și rugăciunea le-am parcurs. Urmează un studiu de aproximativ o oră, la care în primul rând, prima dată voi face eu un scurt rezumat. Revista din care învățăm este Puterea creștinului, numărul 5 din 1924, cu versetul de bază de la Neemia 4:14. Această revistă a fost scrisă poate că și pentru timpurile noastre de astăzi și este mare lipsă să o cunoaștem, să o studiem și să o învățăm. Dar mai mult ca atât, să o punem și în practică, adică în împlinirea ei spirituală. Paragrafele care au fost parcurse până aici ne-a arătat că toate lucrurile care au fost scrise în Sfânta Scriptură cu privire la om au avut un scop anume, și anume acela de a mângâia și încuraja pe membrii casei credințe, adică pe Biserica lui Dumnezeu, încă din timpurile ei de formare a ei. De altfel, Apostolul Pavel ne spune la Roman 15:4, căci tot ce a fost scris mai dinainte a fost scris pentru învățătura noastră, pentru ca prin mângâierea și răbdarea pe care o dau Scripturile să avem nădejde. Cuvintele textului de bază au fost rostite de Neemia și aceasta arată că el a fost un om care l-a servit pe Jehova cu o inimă sfântă, curată și dreaptă. Însăși numele său de Neemia înseamnă mângâierea lui Dumnezeu. Ceea ce i s-a întâmplat lui Neemia arată că el a fost un om de un caracter tare, dar care totuși a avut nevoie de mângâierea și încurajarea lui Jehova Dumnezeu. Chiar dacă cineva în zilele de astăzi se consideră a fi un om tare, puternic, sosesc zile și momente când însăși va recunoaște că într-adevăr are și el nevoie de încurajare, de întărire și aceasta de la Jehova Dumnezeu prin Spiritul Său. Neemia, profetul lui Dumnezeu, a fost un om al credinței. El era familiarizat cu Sfânta Scriptură. El a fost despărțit de țara sa, de poporul său, de părinții săi și a fost pus să dea loialitatea și credincioșia sa unui rege păgân. Dar cu toate acestea, el nu a uitat niciodată ce atribuțiuni și ce obligații are înaintea Tatălui Ceresc al lui Jehova Dumnezeu. În ceea ce privește rugăciunea, el a fost un om al rugăciunii. De asemenea, el, prin aceasta, și-a arătat dependența lui de Dumnezeu. De asemenea, rugăciunile sale erau scurte. Între altele, Doamne Jehova, gândește-te la mine că sunt servul Tău. Mai departe, cunoștința pe care Neemia a avut-o din cuvântul lui Dumnezeu, el a folosit-o conform voinței sale. Nu a îngrămădit-o pentru sine personal sau n-a folosit-o în scopuri egoiste, ci a folosit această cunoștință potrivit legii divine. Fiind consilierul regelui din timpul acela, el era foarte prudent, discret și grijuliu în ceea ce privea datoriile sale, dar totodată nu a neglijat nici ceea ce Jehova Dumnezeu cerea de la el în ce privește credincioșia sa. De asemenea, el a fost un om de acțiune, energic, zelos.
el ce și-a pus în plan, automat a și trecut la acțiune. Mai departe, în ceea ce privește loialitatea sa, a sosit timpul că a fost pus la probă. Și aceasta nu înaintea oricui, ci înaintea regelui de atunci. Dacă ar fi ca să povestim despre ceea ce a pățit el în fața regelui, doar atât vreau să vă spun că a te prezenta înaintea regelui cu o față posomorâtă era foarte periculos. În timpul acela, evenimentele acestea s-au întâmplat înainte ca poporul lui Dumnezeu să fie dus în captivitatea Babilonului. Iar după aceea a sosit momentul când Neemia a trebuit să-și dovedească credincioșia așa. Unii dintre evrei au fost plecați din Babilon când s-a sfârșit timpul de captivitate în Ierusalim. Neemia a rămas acolo, în Babilon. A primit vești de la frații săi. Când a primit de la frații săi veștile că cetatea era arsă, poporul descurajat și așa mai departe, s-a mâhnit foarte tare. El s-a necăjit, a plâns, s-a rugat lui Dumnezeu. Timp de 4 luni s-a rugat lui Dumnezeu. Și când a sosit momentul să se prezinte în fața regelui, el atât de supărat era, încât această supărare i-a ajuns până în inimă. Nici nu se putea trece cu vederea fața lui cum arăta. De aceea regele, prima întrebare care a pus-o, pentru ce îți este fața posomorâtă? Neemia sigur că i-a răspuns la rege, dar ca să observăm toată discuțiunea dintre el și rege, să citim din la Neemia, din capitolul 2, câteva versete numai. Iată ce spune aici. Când a intrat el la împărat, a zis: trăiască împăratul în veac. Cum să n-am fața tristă când cetatea în care sunt mormintele părinților mei este nimicită și porțile ei sunt arse de foc? Și împăratul mi-a zis: ce ceri? Eu m-am rugat Dumnezeului cerurilor și am răspuns împăratului: dacă găsește cu cale împăratul și dacă robul tău îi este plăcut, trimite-mă în Iuda, la cetatea mormintilor părinților mei, ca să o zidesc din nou. Împăratul, lângă care ședea împărăteasa, mi-a zis atunci: cât îți va ținea călătoria și când te vei întoarce? Împăratul a găsit cu cale să mă lase să plec și am hotărât o vreme. Ce este de observat mai departe în această profeție nu este de neglijat. Și atenție! Au început să apară adversare. A cui? A lui Neemia, a fraților săi și a celor care aveau de gând să lucreze conform planului lui Dumnezeu. Pentru că Neemia, când s-a dus în Ierusalim, n-a stat de vorbă cu nimeni. N-a spus la nimeni ce gând are să facă și ce plan are. El își studia mai mult planul său noaptea, iar ziua trecea la acțiune. În felul acesta a convocat pe conducătorii poporului lui Israel, i-a adunat la el, le-a ținut cuvântarea și cu atâta entuziasm i-a umplut, încât ei i-a spus să ne sculăm și să zidim. Sigur că Jehova Dumnezeu l-a ajutat în aceste momente pe Neemia, i-a dat atât încurajare, cât tărie și înțelepciune. Mai departe, adversare nu s-au oprit aici. Au făcut conspirații, cum să-l învinuiască pe nedrept, cum să-l omoare. Și în cele din urmă, Neemia a plecat între oameni și a zis. Ce a zis? Exact versetul de bază al acestei reviste. Neemia 4:14, care spune: nu vă temeți de el. Domnul cel mare și înfricoșat este cu noi. Și să luptați pentru frații voștri, pentru copiii voștri, pentru fiicele voastre și pentru nevestele voastre și pentru casele voastre. Iată așadar cum Neemia în cele din urmă a trecut la acțiune, dar nu numai acțiunea, ci și mângâierea cu care el era mângâiat și întărit de Dumnezeu, o transmitea mai departe în popor.
Mă opresc aici cu rezumatul acesta, poate că am luat un pic cam mult timp, dar fiindcă a trecut destul timp de la adunarea precedentă și până la aceasta, de aceea am făcut acest rezumat un pic mai pe larg. Dacă cineva vrea să mai sublinieze ceva, este loc. Și apoi începem studiul nostru pentru care ne-am adunat. Și sigur că vom începe de la paragraful 13 sau 14? Paragraful 14. Așa am notat și eu. Numai am vrut să mă controlez. Deci, dacă nu mai sunt completări, o să pun prima întrebare. Care a fost învinuirea adusă lui Neemia? Cum a primit-o el? Cum și-a arătat el credința în Dumnezeu? Nu, asta 13 a fost. Acum e întrebarea 14. La ce intrigi au recurs adversarii lui Neemia? Cum le-a întâlnit el acestea? Deci, să observăm cum lucrau adversarii mai departe. La ce intrigi au recurs adversarii lui Neemia? Cum le-a întâlnit el pe acestea? Deci, paragraful 14. V-aș ruga să dați lui Jehova respectul cuvenit și să fiți deosebit de atenți, pentru că am să citesc paragrafele conform înțelegerii doar o singură dată și apoi răspundem. Cu atât mai mult cu cât revista este destul de ușoară, consider eu. Va să zică paragraful 14. Atunci adversarii l-au învinuit pe Neemia că a pus profeți ca să predice în Ierusalim că este rege în Iuda. Neemia 6:7. Scopul era ca să arate că Neemia plănuiește o răscoală. Ei au încercat să-l facă pe Neemia să părăsească lucru și să se ducă în alt oraș pentru sfat. Cu alte cuvinte, haideți să discutăm. Dar Neemia și-a știut chemarea și le-a spus: am un lucru mare de făcut și nu pot să mă pogor. Neemia 6:3. Atunci câțiva jidovi falși, care pretindeau că sunt frați, au căutat să-l facă să înceteze lucru și să se ducă în biserică, pentru că astfel va fi apărat de inamici. Neemia a replicat la aceasta: un om ca mine fugiva oare? Și cine ca mine a intra în templu ca să-și cruțe viața sa? Nu voi intra. Neemia 6:11. Neemia era acolo pentru un scop, ca să-și îndeplinească un lucru. El știa ce are de făcut și și-a continuat lucrul. Atât a fost paragraful și o să punem întrebarea pentru un răspuns. La ce intrigi au recurs adversarii lui Neemia? Cum le-a întâlnit el acestea? Sau cum le-a întâmpinat? Să nu ridicați mâna toți deodată ca să văd pe cine să-l pun. Hai să vedem fratele Ghiuri și Gabi și urmărește și completează dacă... Am făcut așa o notiță... Tare, cât de tare poți tu să se poată auzi. Adversarii arată. În acest paragraf învățăm ca să crească curajul și cunoștința că dușmanul Satan din servii săi caută să acuze pe servii lui Jehova. Și mai ales pe Neemia, că a pus profeți să predice în Ierusalim că este rege în Iuda. Neemia 6:7. Neemia a fost acuzat că face răscoală. Interesant. Cum suntem și eu acuzați. Că de rușinat. Ei au încercat să părăsească lucrul și să ducă în altă parte. Oraș, pentru un sfat. Și cu alte cuvinte, Neemia a știut ce da? Și se mai așa și l-a spus: am un lucru mare de făcut și nu pot să mă pogor. Neemia 6:3. Și clovifași care pretindeau că sunt frați și caută să facă, să încete lucruri și să ducă în biserică. De ce? Pentru că acolo va fi aparat de neamici. Interesant.
Neemia a replicat aceasta și a refuzat să intre în templu pentru o clădire. Bine. Neemia, așa acolo, era acolo pentru un scop, ca să îndeplinească lucrul. El știa ce are de făcut și a continuat lucrul. Așa, ascultă. Foarte bine. Foarte bine, frate Ghiuri. Uite, fratele de acolo vrea să completeze, Samu sau cine? Da. Da. În paragraful am două puncte care au fost închise milenia. Una dintre ele a fost învinirea că a dorit să fie rege al Ierusalimului. Da. Iar a doua, să meargă în templu ca să se salveze. Și n-am nevoie să duc în templu mă salveze. Eu o să am un scop în acest oraș. Și nu le cumva scop. Foarte bine. Gavriș? Scopul învinuirii pe care i-a făcut-o lui Neemia a fost acela scop, el să-și lase lucru, să-și părăsească lucru pentru care el a fost acolo, să facă adunări, să se înțeleagă cu altcineva cum trebuie să procedeze. El nu a făcut așa. El a știut scopul pentru care e acolo și a continuat lucrul mai departe. Foarte bine. Remus? Și intenția adversarului era aceea ca să-l prindă, să-l omoare, să-l nimicească, să pună capăt activității lui de rezidire a templului sau a zidurilor templului, pentru că el a rezidit. Ce învățătură putem trage pentru noi? Pentru că, așa cum s-a amintit în introducerea care s-a făcut, s-a arătat că tot ce învățăm nu este pentru învățătura noastră, peste care au venit sfârșiturile veacurilor, da? Pentru mângâierea și încurajarea noastră. Și noi întâmpinăm astfel de lucruri în lucrarea de vestire, când întâmpinăm persoane care nu și-au îndeplinit datoria lor de serviciu și au căutat pe lângă aceasta să împiedice, dacă se poate, pe cei care făceau acest lucru a Domnului. Nu rare ori ne întâlnim cu astfel de lucruri. Deci grupări care s-au desprins de către martorii lui Jehova și spun că acest lucru nu trebuie să-l facă rămășița, că la acest lucru i-a trecut vremea, că lucrul astăzi nu se mai poate face după instrucțiunile Domnului, că nu-i societatea. Deci, cu alte cuvinte, aceleași învinuiri pentru ca să oprească lucrul Domnului. Din mila lui Jehova vom vedea că sunt și din aceia care, ca și Neemia, n-au cedat. N-au cedat la intrigile care le erau puse. Viorel Dărjan și după aceea Ionică Frăteanu. Sau că, deci acei judani falși care au căutat să-l învinuiască pe Neemia, el ce-a făcut? A avut o mai mare hotărâre și putere de a lucra pentru cine? Pentru copiii lui, pentru fetele lui, pentru toată casa și familia sa. Ionica? Da, o atins Viorel un pic. Deci, să aude, hotărârea și credincioșia lui Neemia nu a putut să fie împiedicată de către dușmani. Asta datorită faptului că el o primit ajutor de la Jehova Dumnezeu. Foarte bine. Eu consider că răspunsul a ieșit chiar cu club de amănunte, dacă ceva nu s-a spus. Șoni? Cei credincioși de astăzi trebuie să răspundă asemenea lui Neemia. Am un lucru mare de făcut și nu pot să... În înțeles simbolic. Exact. Mult mai important ca și învinuirile dușmanilor. Bine. Deci răspunsul a ieșit în întregime, chiar cu lux de amănunte. Dacă vrei să mai subliniezi ceva, Culiță Pop? Da, vreau să traduc în alte cuvinte. Deși românească să o traduc în românește nu prea este, dar vreau eu și încet. În ceea ce privește aceia evrei falși, asta înseamnă că și astăzi martorii lui Jehova falși, în cuvintele noastre, luptă împotriva lucrului de mărturie și cum i-o zis atunci la Neemia, hai la discuții, lasă tu lucrul. Lucrul face de altă dată. Și Neemia o zis, nu, eu am un lucru mare de făcut. Deci, atenție, trebuie să aplicăm la noi. Nu întotdeauna să aplicăm la alții aceste profeții care noi ne învățăm. Putem merge mai departe, răspunsul a ieșit chiar foarte bine.
și vreau să amintesc câteva cuvinte pe care le-am omis în rezumatul recapitulării, că rezidirea templului din Ierusalim a început din timpul lui Zorobabel. Și atunci, regele Babilonului, influențat de dușmani, l-a făcut pe rege ca să dea poruncă să înceteze cu rezidirea. De altfel, exista și un principiu arătat aici în revistă, că oamenii proeminenți ai acestei lumi sunt oameni constructori și nu distrugători. Atât am avut de completat, să zic așa, ce n-am spus adineaori. O să trecem mai departe la întrebarea paragrafelor 14 și 15. Să fim atenți, că sunt două paragrafe, dar sunt chiar mai scurte decât celălalt. Întrebarea zice așa: oare nu simbolizează opera lui Neemia decât formarea caracterului? Atâta e întrebarea. Oare nu formează? Oare nu simbolizează opera lui Neemia decât formarea caracterului? Deci paragrafele 15 și 16. Cu timpul, zidurile s-au întregit și tot poporul s-a adunat ca să audă citirea legii. Poporul a plâns în timpul acestei citiri. Neemia le-a spus că ziua aceasta este zi sfântă Domnului nostru și nu vă întristați, căci bucuria lui Jehova este puterea voastră. Neemia 8:10. Unora li se va părea că cele întâmplate cu Neemia s-au referit la construirea caracterului individual. Este învederat că scopul scrierii lor nu a fost acesta. Evenimentele în legătură cu Neemia par a fi fost o umbră privitor la unele din experiențe și dacă le privim ca atare, avem motive să ne încurajăm. Atât au fost paragrafele și întrebarea zice așa: oare nu simbolizează opera lui Neemia decât formarea caracterului? Cred că s-o și reținut din prima citire. Cine dorește să răspundă, poate să ridice mâna sus, cu curaj și cu entuziasm. Uite, fratele Nelu, nici n-am terminat întrebarea și vrea să răspundă. Deci, din acest paragraf, este foarte clar că ceea ce s-a întâmplat cu Neemia nu a fost doar pentru, a fost o profeție, să zicem așa, ci a avut în vedere lucruri viitoare. Deci aceasta nu însemna că cei care au fost umblite de Neemia trebuie să-și dezvolte un caracter doar numai, care să-i ajute ca să intre în Împărăția lui Dumnezeu. Și trebuie să ia în vedere cuvintele lui Neemia că tăria Domnului este puterea noastră. Deci, bazându-se pe cuvântul lui Jehova, deci pot să meargă să ducă lucrarea lui Jehova înainte. Da. Bine, Nelu, vrea cineva să mai completeze ceva? Viorel Dârjan. Această lucrare pe care Neemia a făcut-o pentru ajutorul conform celuilalt paragraf de primul, deci arată că prin ea a făcut o mare bucurie și o mare putere asupra servilor lui Jehova de a lucra mai departe. Că deci a fost considerată de cine? De acei judani falși, să zicem așa, o lucrare de caracter numai. Da, bine. Să vedem dacă dorește cineva să mai completeze sau să sublinieze cineva. Dacă omit pe cineva și nu-l observ, să nu faceți atent, fără nicio reținere. Remus? Deci în împlinirea mare se referă la acei dezvoltatori de caracter, adică care au în periodul Ilie, lucrarea din 1874 până în 1914, în ultima perioadă sau parte de timp al perioadei, ei s-au considerat că dacă se dezvoltă într-un caracter, așa se pot ei zidi, după cum au avut ei, cum a avut loc zidirea templului din Ierusalim. Aceasta au înțeles-o ei că a făcut Neemia sau a preumbrit ceea ce a făcut Neemia când s-a întors înapoi ca să rezidească zidurile cetății. Ei pe aceasta au pus bază și aceasta au înțeles-o ei. Și de aceea, la aceasta s-ar referi profeția numai, ne întreabă. Cu siguranță nu. Da.
Bine. Sora de la Brașov, ai ridicat mâna, știu, Mihai? Da, mai arăta. Imediat. Mai arăta acolo că poporul s-a întristat și a plâns. Dar Neemia i-a încurajat și a spus că puterea Domnului este tăria voastră. Deci nu plângeți și nu vă întristați pentru că e zi de bucurie. Bine, bine, foarte bine. Fratele Roșca de la Sier. Asta vreau să amintesc și eu, dar mai amintesc un punct. După paragraful trecut, că Neemia a avut un lucru mare de făcut. Și care era lucrul acela mare de făcut? De restatornicit din nou închinarea lui